să mă în țară. Da? La șine. La cine? Adi și a Bodan. Și la mai Da? cine mai acolo? Și a Cheța. Aha. Unde stau ăștia? În ce localitate? În? La Nieți. În Iași. No, Am bine. mâncat telefonul. Ți s-a cortat? De rețea. Alo. Cine e la telefon? Caci? Ce taxi, mă! Caci. Taxi? Cine e la Caci telefon? sunt la marș, cum să le Caci. Caci. Ce? Cine e telefon? Trimiteți-mi un taxi. Caci. Trimiteți-mi un taxi. Pe Bine. stradă, pe ce stradă stai tu aici? Pe... Via Robledo. O, dacă știe. Știe. Pe Via Iobedo. 74, spune. Nu sta pe 74. 74. Știți unde să vineți? Știți unde să veniți? Știți unde să veniți? Bine, pa, pa! Pa! Bine, salut. Salut!